casă, iar ai să ajungi grăiasă. Corbile în cerușă deasă, iar ai să ajungi grăiasă. Ai, ai, fraților, să cântăm din drag și dor, pasarabii și mamilor. Ai, ai, fraților, să cântăm din drag și dor, pasarabii și mamilor. Aha, bun, dacă nu s-a trezit și m-a trimis în drumul. Sănătate multă! Păcine. Чего вы говорите? Вот видите, вам говорят, что румыны фашисты, что румыны ненавидят русских. А мы на русском говорим, русских уважаем. И для каждого человека Республики Молдова, даже русскоязычного, мы гарантируем зарплату, пенсию, достойную жизнь. Язык. Ну, не румыны. Баски в прошлом был. Вы ставите превыше всего языковой барьер. Мы румыны. Вы ставите превыше всего языковой барьер? Или нам нужна юстиция, заработная плата, то, что пенсия? Вы говорите, этого не будет. Как не будет? В Румынии уже будет, есть, там 3 раза будет выше пенсия. Там Европейский Союз, вот он за границей. Вот. Пару сотен метров здесь пруд. Не верьте больше додонных коммунистам. Они нас разделяют, чтобы воровать кульки от плакотника из бюджета. Не верьте, они специально настраивают нас выплаты. Нет у нас языкового барьера, не существует таких проблем. У нас проблема с коррумпированной властью и с парламентарами, которые настраивают народ друг против друга, чтобы воровать. Вот и вся суть. Вот и вся суть. Румыны на 45-й год, фашисты, это вся эта чушь собачья, сейчас. Чтобы они воровали, воровали, воровали. В Европе сейчас. В Румынии хорошо жить сейчас. И мы это можем сделать вместе. Иди, вот вы в Европу хотите или не хотите? Да. Хотите. Так все дети в Европе. Страна, у нее в Америке. У нас есть, дочка в Америке, Кумышкота. Она за Дудона. Граница — это Румыния. Мы не можем обойти Румынию. Это невозможно. Они с 2007 года уже в Европейском Союзе. И мы можем позаимствовать у них все то, что они уже научились делать, они проходить и по тем же граблям наступать. Они говорят на том же языке, как и мы. Никто никого не убивает. В парламенте Румынии каждое меньшинство имеет по 2 парламентера. И болгары, и украинцы, и русские, и татары, и все-все-все. А в Молдове, вот сколько мне, 2 депутата русских, которые представляют интересы русских общин. Ни одного нет. Нас не интересы Дадона или Плахотюка, а именно русского народа. Русского народа, что вот русский язык, русские школы, там русская культура. Традиции, культура. Просто пропаганда. Просто пропаганда. Я надеюсь, что я хотя бы немножечко вас убедил. Хотя бы немножечко вы подумайте над тем, что я вам сказал. Уважение вас. И скажите этим, которые говорят, что румыны фашисты, что самые большие фашисты — это они, потому что воруют у собственного народа. И говорят, что вот из-за языка, за нас, и все воруют, абсолютно все воруют. Миллиарды разорвали, все фабрики, все, абсолютно все промышленные предприятия. С 2001 по 2009 год. Коммунисты, а потом Плохотнюк, Филат и так далее. Вот они все одно и то же. И друг против друга нас настраивают. А мы имеем вот конкретную цель, конкретная дорога. Через Румынию в Европу. Зарплата, пенсия, юстиция. В Румынии тоже был какой-то Плохотнюк. Его зовут Драг. Он сидит в тюрьме. А наш Плохотнюк где? Сбежал. И на наши с вами деньги отдыхают. Ему хорошо. Шор отдыхает. Всего вам наилучшего. Всего наилучшего. Хотя бы вопрос. Да, хумскому вот, но мной вордим шины гезы, шин франчезы, шин паньолы, шин русы, шин татары, шин шелезные, шин дышины, шин взрослые. Ла абсолютно тут. Руши клетки, а, и с рукавы, и русы, она, агата, электрод, русы, и кроме. Не-не-не-не-не, я усен сикр, по русы не утрепать, шин уже не будет. Ну, а у нас не убавит, а мой? А что? А что? Бурбе, смотри, а чьи бы салат? Да, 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 в момент, в который извини дефицит, а пошло по дементе. Давай еще ну вот извини дефицит. А может быть, ну он вообще в чем дефицит? Это молодо. Это молодо. А мы конкретно один парма. Ладно, конкретно один парма. Два парма. Мы. Какой парма будет?
Nu prieteni, am început lucrările să dăm pe loc. Am început un chedi și la test. Și băgăm bani, dar unde? Corupție. Justiția europeană, dar o să vă dați la telefonul. Ce am mai ce sunt Europa. Și știu că acolo este corupție. Ce mai asta acolo aveți un miliard de trai? De ce? La noi corupție e ca așa? În Italia e ca așa? Nu știu ce am zis, am avut firma medică. Ce? Da, ce ați mai folimit la acest tema? Ați trăit, ați un salariu bun. La Moldova lume mare de fame? Sau trăit? Și ideea este că și de stânga și de dreapta s-o apă și în pământ. Unii au spus că le fac Uniunea Sovietică și nu au făcut-o, alții au spus că să fie Europa și nu au făcut-o. Am un volumen. Și am un lucru care îl știu foarte bine. Pe televizor se mănâncă cartine zăiești. Pe mâna lunestrului? Bat palma, beu bere și vină pe urmă. Spun eu că a fost la chestiunea asta. Să apă și în pământ. De asta noi și vrem unirea. El s-a înturat de cât s-a înturat mai mult ca să trebuiască reparații ca să se găsească. Constructorare mândeau, facem niște reparații. Dacă Hristos a înălțat, suntem aur, Alianța pentru Unirea Românilor, un partid din România. Și vrem să apropiem de tine ca Moldova de România, ca nu știu mai justiția europeană, să apropiem de tine. Bun, hai succes, băieți! Sperăm, puteți fi mai bine! Hai, Hristos a înălțat. Suntem aur, Alianța pentru Unirea Românilor. Mai de unde? Alianța pentru Unirea Românilor, un partid din România. Și vrem ca copilul dumneavoastră să primească o alocație europeană de 50 de euro lunar. Vrem să avem o justiție bună, vrem să intrăm în Uniunea Europeană și putem face acest lucru cu partidul României. În Parlamentul de la București avem 44 de parlamentari. E timpul să avem un partid românesc și Republica Moldova, care să ne asigure că nu o să stăm ani în șir, în rând, după cetățenii, dar se va face în 3 sau 6 luni, așa cum scrie în lege. Și asta o putem face împreună. Și în același timp, bineînțeles, să facem o majoritate parlamentară pro-românească și pro-europeană ca să scăpăm definitiv de Dodon, de Șor, de Usate, de Plahotniuc, de Cavcaliuc și care mai sunt. Mai sunt de mult chit cu toți ceilalți. Și eu vă mulțumesc. Doamne ajută să vă crească mai repede. Și mulți dintre noi,
Vă convins? Ca știu. N-am știut modest, n-am să ne asum complimente de frumos. Noi știm și... Mulțumesc frumos, știm și ne dar cel mai important, ieși la vot. Vă rog frumos, ieși la vot. Foarte important. Foarte important să ne mobilizăm. Pentru că pe stânga să duci acum o mobilizare. Noi parcă credem că ne-am apropiat să scăpăm de greșe. Dar ei exact ca animalul strâns în cop. Când îi bânja, scot toți banii, toată manipularea, trebuie să mobilizăm maxim. Noi vrem, vrem, suntem de acord și vă spun direct, noi credem că doar cu pasul și platforma dată face aia. Noi nu mâncăm, Doamne ferește. Ei, nu v-am mâncat. Sunt când ești la televizor, nimeni e greu să vă ascult. Dar ce? Pitrăți de atât dacă voi nu aveți, în primul rând, stimă, respect față de lume. Vorbiți și vruți și nevruți, vă măscăriți, vă ponecriți. Vă... Cine? Au, cine trebuie la să... Dar eu nu zic ca o tăți. Apoi noi nu. Toată politica, voi trebuie să... Așa, politica e murdară. Tot noi de asta, noi oamenii corecți, ne implicăm ca să curățăm. Dar nu așa să... Pe timp un politic se implică în oamenii murdari, politica va fi murdară. Noi credem că trebuie să fie uniți. Vezi că v-am spus, noi împreună cu forțele pro-europene trebuie să formăm o majoritate. Ca să scăpăm de tot, doamnă plăcut, nu ușor. N-am atacat pe nimeni. Ceilalți așa sunt obișnuiți. Voi te-ați vorbiți așa până când vă vedeți pe fotolii. Sper că vă vedeți pe fotolii. Noi cuvântul nostru nu mai are valoare. Voi uitați de noi. Iar că ați spus exact motivele pentru care eu vreau să mă implic în această campanie. Noi ne luptăm așa pentru existență ca animalele cele care să nu mai țineți cont pe urmă. Pot să mă întreb cu dumneavoastră și să vă spun încă 200 de probleme. Care este soluția? Să nu ieșim la vot? Să nu mai votăm, să aleagă ei între și care soluția? Eu am exact aceeași opinie ca și de asta. Și eu n-am nicio diferență între mine și de asta. Eu tot sunt cetățean ca și de asta și am 26 de ani. Și tot aceeași problemă am văzut la părinții mei și v-a dat televizor de 30 de ani, cu mine povestesc, că la Moldova îți facem, îți legem salarii, pensii, drumuri, ne promit și de stânga, de dreapta și pe mă bat palma între dânsii. Cine fără amelează? Ai noștri parte. Cine ne-a luat ferii de ai noștri parte. Da? Ai lor o furat? Mm. Din 2009 până 2009 prin privatizări. Dar devine România, devine Europa. Nu, eu și asta fac. Asta e spația. Doamne ajută. Clasa politică de la Chișinău este atât de ticăloasă încât a dus oamenii de bună credință la starea în care nu mai vor să iasă la vot. Iată la ce au dus aranjamentele, iată la ce au dus bătutul palmic și ei care trebuiau să stai la pușcărie. Eu mi-amintesc foarte clar 2009, Revoluția de la 7 aprilie, că noi am reușit toți împreună să scăpăm de regimul Voronin. Mi-amintesc foarte clar cum ni s-a promis Marea Susare. Ni s-a promis că Voronin va fi la pușcărie. Domnul Filat ne arăta așa o carte groasă pe care scria dosarul guvernării comuniste. Iar astăzi, în 2021, noi vedem cum Voronin revine în Parlamentul Republicii Moldova pe primul loc. Noi am văzut împreună cum așa zisele forțe pro-europene au fost complici la furtul miliardului și au prejudiciat, au murdărit ideea europeană Republica Moldova. Astfel încât astăzi oamenii care vor o viață mai bună, care vor în Europa, nu mai cred în nimeni și în nimic. Și această situație este foarte gravă, foarte gravă. Tocmai de asta, nu mai trebuie să mai credem în dreapta, stânga, pro-europeni, pro-ruși. Fapte concrete. La modul concret, în clipa în care există măcar un dubiu rezonabil, nu mai ai ce căuta în fața oamenilor. Astfel de dubii au fost și sunt până în prezent. Oameni care au conexiuni foarte dubioase. Cafcaliuc, Chicu, Usate. Oameni care parcă vor să spună că susține atât pace, acasă construim Europa. Da, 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 sigur. O Europa în care Plahotniuc dă indicații la șeful poliției ca să amendeze și să persecute oamenii care sunt incomozi sistemului. Asta a făcut Cafcaliuc. Sau, spre exemplu, Chicu, marele nostru prim-ministru pro-european, care a întâmpinat convoiul umanitar al României sub podul Telecentru. Sau în timpul căruia noi trebuia să luăm un credit din Federația Rusă în cele mai dezavantajoase condiții, care ulterior tot noi să-l dăm înapoi cu procente nebune. Usate, care vine de la Moscova, cu bani din Federația Rusă, care este partener cu partidul lui Jirinovski, un șovin și un ocupaționist din Federația Rusă, pretinde că este peste noapte în principiu pentru ca Republica Moldova să meargă spre Europa. Iată, ei se infiltrează intenționat printre noi ca noi să ieșuăm. Și ulterior vedem oamenii dezamăgiți,
prihăniți, care nu mai vor să audă de nici o forță politică, nici măcar atunci când vin tineri. Așa ca mine, spre exemplu, nu mai reușim să-i scoatem pe oameni din dezamăgire, pentru că cel mai tare doare nu dușmanul, dar doare cuțitul prietenului care ți-l înfige în spate. Mai tare ne-au trădat ai noștri, în care am crezut și în care am sperat și de la care am așteptat reforme și rezultate concrete. Iar în schimb ne-am ales cu fortumele, cu oligarhie și cu faptul că cei mai mari bandiți și hoți de Republica Moldova sunt la libertate. Morala, oamenii nu mai au încredere în nimeni. E foarte greu, trebuie să ne batem pentru fiecare om, trebuie să avem răbdare, trebuie să fim cumpătați și să înțelegem că revolta oamenilor nu vine neapărat împotriva noastră, ci împotriva celor care au vorbit exact ca noi, dar au acționat exact invers. Au promis marea și sarea și au făcut diametral opus. Dacă am fi fost mai atenți, i-am fi văzut din start cu pufușor pe bătișoare. Dar noi, așa cum suntem în plai miuritic, am crezut, am sperat și le-am dat toată puterea. Iar în schimb, ei ne-au scuipat în suflet. De asta ne va fi foarte greu, dar nu imposibil. Mai sunt zile. Hai să vedem de ce. Hristos a anunțat. Eu vreau să mă sorg cu fata asta de peste prut. Dar fata asta, eu nu te vreau. România nu ne vrem. Noi suntem absolut izolați. Suntem izolați. S-a votat unirea. Netale vorbește o prostie. Nu vorbi prostii. Unirea, dacă este din partea României cerere, e n-are așa cerere. E lipsită de așa posibilitate, că dăm teritoriul din dumneavoastră, vorbiți niște lucruri neadevărate. Eu spun lucruri serioase, adevărate. Eu vă spun, în Parlamentul României, în Parlamentul României, în 2018, la 27 martie, s-a votat Unirea. Deja s-a votat Unirea. Băi, tu nu înțelegi că în cadrul Uniunii Europene, România n-are drept să ceară înapoi teritoriul ăsta. Numai în cadrul Uniunii Europene. Unde ați citit asta? Băi, este documentele. Unde? Intre. Netale, înțelegi că eu am vreo două facultăți și înțeleg despre ce vorbesc. Facultate. Dar Netale, ai vorbit cu tante Zina, vecina, când te-ai dus, de exemplu, să scoți o căldare de apă și o crezi pe tante Zina. Eu vă spun, vă arăt documentul. Sunt cu două facultăți, se vâră că... Germania era membru a Uniunii Europene, da? Germania. Și ea a făcut unificarea Germaniei, da? Cu acordul Rusiei. Dacă Rusia se potrivea, nu se face. Eu v-am spus, noi n-a să stăm niciodată în genunchi la Rusia, să ne cerem voie să ne unim. Trebuie, fratele cu frate, că vrea să unească, nu cere voie de la Rus. Niciodată în viață. Este treaba noastră, a moldovenilor români și a românilor, ca noi să ne decidem soarta și nu o să umblăm. Nici la Osată, nici la Cafcaliuc, nici la Plahotniuc, nici la Ruș, nici la Putin să-mi cerem voie. Badei, Netale, ești pur și simplu rău informat. Și mie pare rău că Netale vorbește niște lucruri neadevărate. Ai terminat-o? Da, Netale, până acum ești că România nu are voie. De ce peste graniță, peste prot, este informațional lipsită, dezunită, da, informațional. Economic nu-i prea tare și nu se vorbește. Chiar acum a fost aici la jubileu, la cimitirul ăsta deschis. E contrar, aha, asta să nu fie, ce să nu fie, că nu trebuie să prindem focul și mai departe. De cine vorbește? Unirea cu Germania, altceva. Acolo rușul a fost, a luat armata și s-a dus. Da, în Rusia, în România și în Ungaria. Și tot fost la lagăr socialist, mai ales în Germania. În Germania, Moscova, este primul canal de televiziune. Dacă îmi permiteți. Da, să că eu așa spus și spun cu neta. Vă certați neproductiv. Nu. Vă exprimați punctul de vedere și el al lui și nu ne mișcăm deloc. Păi da. Haideți să mergem pe tactica întrebărilor. Vreau să vă întreb. Hai. Eu am văzut cum tactica întrebărilor discutai cu Ion Ciobanu. Așa. Am mult discutat acolo. Și a mers bine? Foarte corect. A mers foarte. Perfect. Planul dinainte stabilit și cum discutăm. Uitați-vă. Da, propuneți dumneavoastră, ce aveți dumneavoastră acum, adică să faceți? În România. Ca noi să ajungem la scopul ăsta, la unire. În România a fost un om care semăna foarte mult cu Plahotniuc, că îl cheamă Dragnea. Da. E omul rușilor. Da. Vreau să vă întreb, unde este astăzi Dragnea? Nu are importanță. Cum nu are? La pușcărie. Este la pușcărie. La pușcărie. Unde este astăzi Plahotniuc? Băi, da. Se odihnește. În locul lui Dragnea cine lucrează mai departe? Pune.
Cine a vândut toată metalurgia din România? Stați, că noi deraiem. Cine a pus gard informațional? Noi deraiem la o parte de la subiect. Poporul ea nu, întrebarea noi este simplă. Dar izolația merge... Haideți să ne ascultăm unul pe altul. Dar la noi e Republica Moldova. Filat, stă la pușcărie. Platon, stă la pușcărie. Plahotniuc, stă la pușcărie. Este Platon? Ăștia toți oamenii legați de servicii secrete ruse. Evident. Păi da, vă întreb. Dar ce vorbim despre ei? De ce vorbim despre ei? Pentru că ei trebuie să fie la pușcărie și nu sunt. Păi ole. Dar în România oamenii ăștia stau la pușcărie. Vrei să spui că dacă a fost Platon și... Justiția noastră... Domnul, îmi cer scuze. Haideți să facem un dialog, decât monolog. Uniunii Europene și nici nu va fi prea curând. Pentru că noi, Republica Moldova, în relația cu Uniunea Europeană, suntem vecini. Noi nu avem statut de stat candidat. Noi suntem în planul de vecinătate. Unica șansă pentru Republica Moldova de a ajunge în Uniunea Europeană este unirea cu România. Băi, România nu are așa drept să ceară unirea. Ce nu înțeleg? Nici o uniune nu poate interzice unui stat suveran și independent. Chestiile legate cu politica externă a României se determină de Uniunea Europeană. Pactul de... Nu, asta e anulat. El nu se vorbește de pact, nici rușii. E anulat și rușii și românii. Bine, dar de ce nu vorbim noi despre hotărârea de sfat țării de 1918? Tot nu e anulat. Domnul Mașaschi, nu e anulată. Am două întrebări. Avea o discuție. Eu vă întreb simplu. Dumneavoastră, congregat, fără coaliție, sunteți pentru sau împotriva Unirii? Depinde cum privești, în primul rând. În al doilea rând, realitatea, unirea, schimbarea teritoriilor, trebuie să fie reciproc. România, până când nu înainta nimic, nu recunoscut ca stat. Lăsăm asta. Dacă se schimbă... Pentru sau împotrivă? Fără altceva, de mâine recunoscut, pentru sau împotrivă? Noi am mai venit odată, când ne-a schimbat în 2017, trecem, băie, sprutul la revelion. Așa. Cum să primiți? Dumnezeu, ai trecut. Mai mult nimeni încolo nu trebuie. Păi, dar ce? Eu am interes sau vamea și noastră? Păi, vamea și mi-au deschis ochii. Eu cresc la toate vamele. Nu, măi, noi aici nu trece nimeni. Închisă vama. Cu ajutor, cui ne-a dus acolo? Dumneavoastră i-ați crezut pe vamea și lui Plahotniuc? Nu, mă, vamea și de stat. Nu. Vamea și s-au subordonat unui ordin al lui Plahotniuc, care ulterior i-a pus intervenții lui George Simion, iar nouă ne-a ritut autocarele. O întrebare simplă. Dacă mâine este referendum pentru unirea cu România, votați pentru sau împotrivă? Băi, cine face referendum? Republica Moldova. Nu faci. Dacă mâine este referendum, ce votați? Până, nu se de conspiră securitatea. Dacă mâine este referendum, cine votați? Când faci de conspirare securității? Dacă mâine este referendum, pentru cine votați? Ați fi referendum, nu ați fi referendum. Dacă mâine securitatea rusă nu e de... Dar vă întreb foarte simplu, dacă mâine este referendum, mâine ați fi referendum. Pentru referendum nu poți vota. Sunteți pentru sau împotriva Unirii? Deci, încă o dată, eu aș vrea să fiu unirea. M-am descurajat conform realității că sunt dumneavoastră. Spui lucru, sunteți independent. Nu e imposibil să fiu în așa situație. Parcă securitatea din România nu este scoasă. Deci sunteți pentru. Eu vă dau ziarul. Nu complicați, viața așa mai complicată. Sunteți pentru sau împotrivă? Eu ați votat cuvântul pentru alegerea noastră. Dar ce mă zic pentru? Bine. Nu, iată, vezi cum dumneavoastră aveți tendința de a ne critica în mod categoric. De ce? Primiți plăcere de la asta. Ne-ați răspuns. Cum de-ați trecut vama în coași să-mi spuneți? V-am spus, Vameșului, Plahotniuc, ne-au sabotat în continuu manifestații. Odată la vamă, când jumate au putut trece dincolo, jumate nu. A doua oară când ne-au luat autocarele, a treia oară când ne-au făcut dosare în privința lui Dodon. Și a patra oară când ne-au întâlnit pe George Simion. Noi respectăm, Vlad, asta e perpetuum mobile. Noi respectăm părerea dumneavoastră și o respect, eu vă cunosc pe dumneavoastră, sunteți un om care gândiți și sunteți cu o memorie conștientă. Dar trebuie, nu într-așa, să respectați și părerile. Respectați-le. Poate dacă nu sunteți de acord, noi poate nu suntem de acord, dar noi le respectăm. Poate respecta, dar părerea greșită, poate fi respectată. Noi n-am spus că nu suntem de acord, dar dumneavoastră de câteva ori. Nu corect. Respectați-ne părerea noastră.
părerea? Da, părerea. Eu am părerea că la lună 5 km. Părerea mea, vă rog să respectați părerea mea. Eu o respect, dar nu spun dumneata, ba ta, nu ești cărturașul. Poate dintr-un punct de vedere, poate ai o dreptate. Dar părerea încă nu e adevăr. Părere eu mi-și respectați-o. Noi pe dumneavoastră respectăm. De la legii? Noi pe dumneavoastră respectăm. E stabilit. Fără acordul ambelor părți, nu se face nimic. Fără să faci acordul, Parlamentul României gata azi să voteze. El a votat deja în 2008. Tu nu fost leancă, tu nu fost leancă, da. Unde-i cunoscut asta în forurile internaționale? I-a dat întrebare lui Candu. Declarația de unire, senatul. Eu des, domnul Candu, dumneavoastră, sunteți gata pentru? Înțelegeți cum că noi trebuie să ne consultăm. Ai noștri n-au semnat? Dumneavoastră, dați răspuns. Ce a spus Uniunea Europeană, Bruxelles, în privința unirii cu România? Ia spuneți. Dar ei n-au dreptul să se expună pe marginea subiectului, nu-i vizează. Fratele cu frate, când vreți să unească, ei n-au și să băga. E. Este acordul final de la Helsinki. Stați un pic. Este acordul final de la Helsinki, care este mai presus decât poziția Bruxelles și poziția oricărui stat. Bine. Acolo este acordul final privind cum se modifică. Și fel de stat e Moldova. Europa știe și fel de stat e Moldova. Sănătate multă, domnule. Sănătate multă. Vă rog frumos, vă duceți, vă documentați și o să vedeți că există loc de mai bine. Să trăiți cu mai bine și loc sănătate. Dreptate, dar știți că avem și noi dreptate. Cum? Da. Din punct de vedere așa. Valeriu, îmi pare foarte bine. Domnul Valeriu, știți ce vreau să vă spun la final? Aveți o energie mare, aveți poftă de viață, poftă de dezbatere, e foarte bine. Ce amenințare asta? Nu. Eu v-am spus că aveți poftă de viață, aveți poftă de aveți energie. Unde vă amenințe eu aici? Și cel mai important, și cel mai important în viață. Cel mai important în viață e adevărul. În timp ce adevărul istoric, care are continuitate. De unde am venit, cum am trecut, ne spus că nu, până aici sunt români, aici sunt alții. Exact asta spunem și noi. Păi, dar nu-i corect, nu-i corect. Dacă sunteți pentru adevăr. Așa, unde greșim? Păi eu spun că aici recunosc granița între două popoare. Nu recunosc între... Nu? Nu recunosc. De ce informațional noi suntem izolați? Chiar cum și de ce? Alt... Pentru că Federația Rusă a atacat Republica Moldova? Nu, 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 nu. Asta o dat înțeles cu ea, asta e bucata noastră. Ei, eu spun că refacem imperiul. Ne-ați observați cât de frumos noi acum pierdem împreună timpul neproductiv, facem filosofie, în timp ce Dodon, Șor și Voronin cumpără voturi prin niște bani de ani. Ce este filozofia? Filozofia este ce aici facem noi acum cu dumneavoastră. Filozofia? În timp ce avem un mare cum pericol. Cum se traduce cu filozofie? În timp ce avem un mare pericol în fața noastră, în timp ce este evident și pentru dumneavoastră și pentru mine că trebuie să facem unirea, noi acum vrem să ne trecem ce înseamnă filozofia. Filosofia ce este iubirea de înțelepciune. Așa se traduce. Nu iubesc filozofia, nu avem ce vorbi. Filozofie e iubire de înțelepciune. Înțelepciunea nu se leagă cu minciuna, se leagă cu adevărul istoric, adică cu continuitate lingvistică, culturală, istorică. Aici o trăiesc granița, băi, istoria română, nu e a noastră. Dar eu cine, dracu? Dar ce sunteți noastră, român sau moldovan? Pe teritoriul românesc, părinții bunei, Iislescu, tu ieșiți. Român? Păi eu vă întreb pe dreapta. Păi, dar neta, nu poți să faci concluzie, simplă? Nu pot face concluzie. Eu m-am scris tot, frumă, eu totdeauna știu. Și vezi unirea? Unirea trebuie să fie. Așa. Dacă vreau eu, asta nu înseamnă ca să exic... Ba da, în primul rând trebuie să vrei oameni. Nu, pentru că este legi deasupra statului. Dar cine face legea? Legea au făcut oamenii, parlamentari, dar parlamentarii legi cine? Parlamentarii locali n-au importanță acum. Dar parlamentarii europeni, parlamentarii europeni cine e legi? Tot noi am ales. Băi, olea. Noi, dacă vorbim cum ne învârtim, legalitatea internațională... Legalitatea nu înseamnă absolut nimic. Legea este azi una, mâine alta. A, 100 de ani în urmă... Putin. 100 legalitatea nu e nică. 100 de ani în urmă... 100 de ani în urmă, sclavia era legală. 100 de ani în urmă, femeile nu aveau niciun drept. Nu era legală. Ba nu da. Era o lege atunci. Ba da. Sclavia era legală și fiecare om putea să-și cumpere un sclav și avea titlul de proprietate asupra unui sclav. Nu. Legea este o chestiune schimbătoare. Importantă este voința oamenilor. Dacă oamenii vor, ei pot întoarce și munții. Mai cum poți iar parlamentarii europeni îi alegem tot noi prin votul celor care sunt cetățenii europeni. În afară de televizor, el nu vede nici, nu spune nici. Păi atât noi cu dumneavoastră, având același punct de vedere, având această posibilitate filozofică de a discuta, ar trebui nu
să pierdem timpul unul cu altul, pentru că asta facem de fapt acum, auzi. Dar să mergem prin sate și să convingem oamenii. Nu vrei să vezi realitatea? Dar de ce nu vreau să vreau? Nu vreau. V-am întrebat, dar nu mi-ați răspuns de trei ori. De ce? Cine alege parlamentarii europeni despre care spuneți că nu vor să accepte unirea? Tot noi alegem. Sau ei cad din ceruri, de unde se ia? Nu, e aleg, nu e aleg, dar și noi avem în Parlamentul European, avem deputați? Dar cum să nu avem? Sigur. Cum să nu avem? Sigur. În România sunt, da. Nu în România. Parlamentul European. Alegerile parlamentare europene au loc pe tot cuprinsul Uniunii Europene. Noi nu suntem Uniunea Europeană. Republica Moldova, nu. Eu vorbesc acum despre România, care nu este parte integrantă a Uniunii Europene. Mi-ați spus că Uniunea Europeană nu acceptă, acolo, da, nu acceptă politica externă a României. Și vă spun legat nu de România. Nu rezolvă. Exact. Asta e competența Uniunii Europene. Nu e adevărat. Competența Uniunii Europene. Dar nu avem ce discuta. Citiți toate documentele despre crearea Uniunii Europene. Toate. Acolo are numai cinci. Cine a creat Uniunea Europeană? Cine a creat? Eu vă întreb pe dumneavoastră, cine a creat? Când a început să creeze Uniunea Europeană? Eu vă întreb pe dumneavoastră, cine a creat Uniunea Europeană? Mi-ați spus că citiți cine a creat. Eu vă spun, planul Marshall american i-a alocat 2 miliarde de franci germani, de coroane germane pentru a restabili Europa. Ulterior a apărut CECO. Uniunea Europeană. Ulterior a apărut CECO, Comunitatea Europeană a Cărbunilor și Oțelului. Uniunea din cele 6 state. Europeană s-a început cu venirea lui Napoleon. Și atunci s-au început 5 imperii să distrug Uniunea Europeană, pentru că după descoperirea Americii, peste 150 de ani, Europa înflorea. Au apărut nivelul cam egal peste tot. O dat burbonii jos și împărații a 5 imperii au spus, băi, păi nici pe noi ne distruge. Ia că de acolo s-a început Uniunea Europeană. Și țarul era contra, și Lenin era contra Uniunii Europene. Deci, păi, pierdem postul. Dar acum să am răzit, noi vrem să-i dăm imperiu, ne tragem la imperiu de la 1815. Ce înseamnă asta? Care unire vrei? Dacă de 200 de ani în România stau tovarășii, înainte de război, documentar, știu cine conduce România. Tocmai de asta. Cine? Alianța pentru Unirea României. Alianța? A candidat în România. Care nu vorbește nimic despre chestiile astea. Uitați-vă, eu știu că oamenii civilizați au un dialog. Da. Di înseamnă cel puțin doi. Eu vă ascult, eu dau să spun ceva, aveți tendința de a mă contrazice, dar nu știu de ce. Vedeți în fața mea, în fața dumneavoastră un dușman? Nu, atunci, eu văd dușmanul adevărului. Dușmanul adevărului, pentru că cea mai importantă categorie omenească, e adevărul vreți suprem. Vreți să spuneți că eu nu spun adevărul? Da, dumneata, adevărul îmi iau jos de tot. În care ce? Nu, în ce nu se leagă cu principal. Eu n-am negat nimic în ce a spus dumneavoastră. Eu v-am spus doar că dumneavoastră greșiți în unde continuitatea istoriei poporului nostru? Unde continuitatea? În ce se manifestă? Pe ruși. Pe mine. Eu vin în fața dumneavoastră să vă spun că eu vreau această continuitate. Și vreau să unim Republica Moldova cu România. Iar dumneavoastră îmi cereți mie să răspund în numele Federației Ruse și a lui Putin, care ne-a anexat și răzgânat. Păi asta s-a făcut acum. Unde e continuitatea? Iată, dumneavoastră și eu suntem două generații diferite care au același scop, unirea. Aici se spune. Iată istoria românilor nu ne trebuie. Cum să nu ne trebuie? Toate conducele după 90. Cum să nu ne trebuie istoria românilor? Dar eu vă spun istoria trebuie. Istoria românilor, noi suntem alții. Păi, da, toată politica de ce mea. De ce îmi spuneți mie despre asta? Dacă eu credez pentru unirea românilor, dacă eu credez pentru acest... Și din denumirea acestui partid rezide, Alianța pentru Unirea Românilor. Confuzie, totul merge de la o simplă confuzie. De asta trebuie exact asta să le spuneți socialiștilor. Dar și nu înțelegem noi. Și nu înțelegem noi, iacă prin alianța asta cum țiști, și nu înțelegem, iacă noi nu înțelegem drept. Și nu înțelegem drept. Ați înțeles? Sunt absolut drept. Singur spuneți că noi ceva nu înțelegem drept. Dar și nu înțelegem noi drept. Absolut. Ideea este că ceea ce spune dumneavoastră este perfect valabil în cadrul unui socialist. Care este împotriva unirii, care este agent al Federației Ruse, așa cum spune dumneavoastră. Și care se împotrivește continuității istorice. În momentul în care eu îi dau crezare domnului, spun că da, așa este, da, trebuie făcută unirea, da, este condusă de către serviciile ruse, eu nu înțeleg de ce noi de 20 de minute discutăm în contradictoriu. Sunt convins și m-ați convins și pe mine și pe cei de care ne privesc că aveți toate facultățile mentale și toate cunoștințele necesare pentru a demonstra punctul de vedere. Dar pentru cine să faci? Unde adevărul, în numele adevărului. Adevărul e o chestiune foarte abstractă. Nu-i drept. Ba da, e foarte abstract. Adevărul... Iată aici scriu jos un 6. Dumneavoastră trebuie să nou, eu văd 6. Care e adevărul? Este așa o particularitate. Nu, da? sunt mai multe particularități de acest gen. Vezi, mici. Principalul este adevărul. Cum a spus Goethe.
adevărul trebuie să repetat. Și eu vă dau cazare. Pentru că și minciuna se repetă tot așa. O minciună spusă de 1000 de ori. Devine? Asta, da. Devine? Păi asta vine. Adevăr. Vezi, Rusia are 8 canale europene. Sputnik. Da? Sputnik News. Tocmai despre asta noi și vorbim. Răstia. Fac în toată Europa liberă încredere în liberă. Manipulare, ce propagandă, trebuiește. Da. Dar noi suntem curați, noi să mergem, să facem. Cum, băi, contra... Dacă Sputnik la noi lucrează. Cine a spus asta că noi suntem curați, noi asta? Toate discuția dumneavoastră, la asta arată că noi suntem deosebiți, noi suntem tare buni. Cine a spus asta? Dumneavoastră spune. Eu așa cuvinte n-am. Da, nu suntem adevărat. Eu v-am spus că suntem alianța pentru unirea românilor, care istoric. Pledează pentru interesele românilor, oriunde în lume nu s-ar afla ele. Și tocmai, pentru că, și tocmai pentru că la conducerea României astăzi și în ultimii 30 de ani au fost niște comuniști prefăcuți, tocmai de asta a apărut aur. Domnul Băsescu, de asta domnul Băsescu a vorbit multe în privința asta. Și ce s-a întâmplat? Cum el era persecutat și stopat în alte părți? De la mine era pe anul tot de băi, fii atent. Cinci puncte care le are România în putere se referă la politica internă. Ceea ce extern hotărăște Uniunea Europeană. Absolut. Gata? Absolut greșit. Păi ce vreți? Noi trebuie să intrăm... Nimeni nu poate hotărâ în numele statului suveran. România este un stat suveran. Dacă noi suntem ocupați de securitatea sovietică... Asta acceptă politicienii ticăloși de la București, care îngenunchează în fața europenilor. Niciodată, nicio lege nu poate prevedea ca cineva, nu știu de unde, să hotărască în numele țării noastre. Dacă asta se întâmplă, și asta se întâmplă, asta nu înseamnă că e lege. Asta din cauza unor politicieni. În privința politicii externi, ei hotărăsc. Asta e pentru lege. Că avem politicieni. Nu e lege. Asta sunt politicienii lași și ticăloși. Știți cum și-a vândut România petrolul? Știți cum și-a vândut România petrolul? Nu prin lege, prin hoție. Băi, știți cum România... Cine a interzis? Cine e cel mai mare vânzător de petrol în România? Te-a spune? Despre ce vorbim noi acum? Despre ce ai început dumneata? Eu vă explic faptul. În România faptul. Cel mai mare vânzător de petrol în colul rusesc. Și la noi la fel. La fel, cu mai mult. De ce? Dar de ce? Dar de ce am permis noi să suntem? Cum ai putut să permită în România dacă acolo... Dar de ce am permis la noi? La conducere noi, au fost toate birocrații. Dar de ce i-am ales noi pe deja? În România? Și în România așa, e securitatea și informația. Și noi ce facem împotriva securității? Ce facem noi împotriva securității? Ce facem noi împotriva securității? Ce este obiectul U24? Îmi cunoscut? Vreau să aud. Obiectul U24. Cod. Ce facem noi împotriva securității care a capturat Republica Moldova? Ce facem? Ce este securitatea? O vezi? O cunoști? Dovezi, ce facem împotriva? Dumneavoastră spuneți despre ei cu subiect. Nu publicat. Eu trebuie să fac. Asta e lucrul care se ocupă guvernul. Dar acolo. Cine alege guvernul? Dar ce-s patriot? Dacă e patriot? Cine alege guvernul? Dacă e patriot, oricine ar veni. Dar să ne faci nenic, el a muncit o viață, va fi. Ce zici, băi, cu crază? Asta facem, avem o discuție. Cine alege guvernul? Nu e vorba de guvern. Dacă este un patriot, guvernul trebuie să facă, nu noi. Dacă dumneata și tot aur are ieșit cu o inițiativă foarte simplă. Haideți. Ca Guatemala, ce-a făcut? Ai cunoscut? Guatemala are în jur de 20.000 de acte normative. Nu am de unde să știu la ce nu-i referiți. Nu e vorba de asta, dacă îți spun concret. De 86 a venit democrația la putere și s-a început mafia. Peste 6.000 de oameni omorâți. Nici o lege nu se respectă mai departe. Așa. Guvernul s-a adresat la Organizația Națiunilor Unite. Așa. Domnilor, veniți, dați-ne o comisie să lichidăm. În 2008 s-a adresat. 2 ani ce au lucrat, 50% din toți au fost ministri, chiar și ministrul apărării, au fost judecați. Așa. Chemați asta, să arătați la oameni. Pentru că deci să chemăm pe alții să facă ordine în locul nostru. Băi, nu pe alții. Nu pe alții. O și-a răzut pe Codruța Chirus. Dar ei nu poate să vină, femeie, judecătoare, nu e un european. Dar ce nu poate să vină? Poate să vină. O chemat Danileț, de procurator. Haideți să-i chemăm. Sau alții. Au venit, au făcut excursii. Dar de ce? Ei s-au rușilor judecătoare. Chemă judecătorească în România, s-au pus rușilor. Ce vrei de aici? Chemăm de acolo. Bine, dar... Observați că ne învârtim într-un cerc vicios. Spuneți, haideți să chemăm din altă parte, băi, după care ne spuneți că acea parte sunt rușii. Păi să-i chemăm sau nu să-i chemăm? Eu n-am zis de ruși. Numai ce ați spus despre faptul că suntem judecătorezi de România, aici de care au venit alte danilețe, aici sunt pro-ruși.
îmi pare rău, dar dumneavoastră vă contraziceți singur pe dumneavoastră. Nu mă contrazic, ba da. Ba da, și sunt sigur că cei care au urmărit au văzut cu lux de amănâte. Cum ați spus că sistemul judecătoresc trebuie schimbat prin ajutor extern, dar în același timp ați spus că cei din extern sunt crușii și crușii nu sunt buni. 50% din toate structurile de forță, asta e miezul cel mai important. Putem continua discuția la nesfârșit. Ce facem pe 11 iulie? Alege. Ce o să aleagă? Ceva care mai aproape de adevăr. O securitate. Care mai aproape de adevăr. Doamne ajută, stimă și respect. Stimă și respect. Христос вам назад. Дорогие приятели, știm, că puțini își asumă să meargă pe piețe, să vorbească cu oamenii. Știm că cei care au furat miliardul și au păcălit oamenii nu vin aici să asculte problemele lor. Noi o să le ascultăm, chiar dacă nu se referă la noi. Și o să ducem mai departe, pentru ca cei care sunt responsabili să audă opinia oamenilor. Nu ne supărăm absolut pe niciun om care are o opinie diferită decât opinia noastră. Este absolut firesc și este normal că într-o democrație și într-un stat care vrea să fie un stat onest, corect, în care se respectă drepturile și libertățile, să existe diferite puncte de vedere. Dar cel mai important lucru, dragi prieteni, să înțelegem momentul în care ne aflăm și faptul că noi, atunci când ne certăm între noi, nu câștigăm nimic. Ei exact asta și vor. Ca noi, cu rânchiună, cu dezbinare, să ne zbatem unii împotriva altora, în timp ce ei vor avea grijă de noi, să fure miliardele, să privatizeze toate terenurile, firmele, uzinile și fabricile. Să aibă grijă ca în Republica Moldova la guvernare să fie doar hoți și bandiți, iar într-un final noi, o mână de oameni care judecăm limpede, să fim conduși de cei care spun și dacă o furat, dacă îmi dă și mie. Ei, și ce dacă o furat, dacă îmi dă și mie. Iată, asta este într-un final fraza care trebuie să încununeze principala motivație de a ieși la vot pe 11 iulie. Pentru că votul unui om inteligent, așa cum este domnul cu care am vorbit până acum, un om cu care putem vorbi la nesfârșit, votul dumnealui și votul unui om care a primit 200 de lei pentru a pune ștampila pe Dodon, pe Voronin, pe Șor sau pe Usatăi, sunt identice. Este un vot contra unui vot. De asta trebuie să ne mobilizăm cu toții, cei care judecăm limpede, cei care înțelegem lucrurile, cei care vedem dincolo de aparență, dincolo de manipularea de la televizor, să ieșim în număr cât mai mare la vot. Slavă Domnului că încă mai avem dreptul la vot și nu se aleg ei între ei fără să ne consulte. Slavă Domnului că mai mari hoți și bandiți, odată la 4 ani, vin cu pomeni electorale și cu minciuni ca să cerșească votul oamenilor. Slavă Domnului că avem dreptul de alege. Haideți deci, dragii mei, să ne-l exercităm, să nu-l abandonăm. Să nu stăm acasă, în beții, în beci sau în nepăsare. Să ieșim în număr cât mai mare la vot și să demonstrăm că în pofida a tot ce ne dezbină, avem un lucru care ne unește. Bunăstarea, adevărul și dorința de a avea un trai decent. Vă îndemn pe 11 iulie să ieșiți la vot și să aplicați cu încredere ștampila pe Alianța pentru Unirea României. Salutări cu drag din Cantinia!